Polițiștii Serviciului de Ordine Publică, însoțiți de câinele de intervenție și patrulare VIS, au mers sâmbătă pe Alea Neptun din Baia Mare, pregătiți să intervină la un scandal semnalat printr-un apel la 112. Ajunși în imobil, polițiștii au identificat apelanta, o femeie de 52 de ani, precum și pe soțul acesteia, în vârstă de 41 de ani, care ar fi provocat scandalul. Pe podea se aflau mai multe pachete cu țigări de proveniență ucraineană. Conflictul a fost aplanat, însă toate țigările de contrabandă găsite în apartament, respectiv 383 de pachete, au fost ridicate în vederea confiscării. Totodată a fost întocmit dosar penal și se continuă cercetările sub aspectul comiterii infracțiunii de contrabandă.